Magdalena, eu știi? E de practică? Sportul ăla, cap. E de practică. Da, are un sport albastru. Așa e chestia. Sunt pâine, domnul. O știu. Nu, a cunoscut și merge și laută. De unde știu pe aici? Eu știu. Cred că pe Facebook. Ce are Facebook? Da, am pe Facebook. Cum e trecută? Pleca Magdalena. E bine, să-i dau... E profesoara ta? Nu. Să mă aminte. Bă, e de treabă, că a fost dirigința mea, dar n-am vrut să ne mai ia la anul ăsta. Trebuia să ne plăjua tot viața. Ana, după vorba asta, da. E și pe gaza, drept, cum te funcționezi pe noi? Băi, ești nebun. Ce-o? Bag, bă, acum e goră de vârf. Nu poate să tragă și el pe dreapta. Coloane, dacă n-am cum să-l depășesc. Muriți armătorul, bă. Dar și că intru eu în el dacă face ceva. Da, da, și pula. Ce vin? Băgarea. Ăsta e dracu cu tirurile voastre, mai acum plecați. Să... Să... Ai, ai, ai.